inițiativa personală, privată, de echipă, conduce la un moment dat la o recunoaștere. Nu trebuie să așteptăm întâi să ne dea cineva ceva pentru ca să facem. Dacă avem chemare, facem. Nu cred că resursele sunt o problemă. Trebuie să... Noi n-am făcut un lucru extraordinar, n-am făcut decât un website. Da. Dar am creat o echipă și cred că asta e cel mai important lucru. Domnule Florin Pârlea, și în continuare, după... Bun, s-a pus la punct acest website. În continuare, ce planuri aveți în legătură cu el sau alte planuri? Păi, vrem, în primul rând, să-l ajutăm să existe și să crească, presupun. Continuăm. Da, adică să existe, să devină o referință pentru oamenii, să zicem, normali și firești, nu neapărat pentru specialiști, că nu avem această pretenție. Și așa cum am încercat să-l ajutăm pe Leonard Velcescu să găsim alte povești cu români, mai ales și din România sau din străinătate, pe care să facem o poveste comună și să mai descoperim alte lucruri interesante. Despre noi, de fapt, nu despre alții. Este o descoperire, e o problemă internă a spațiului cultural românesc care ne privește pe noi și atunci trebuie să facem un mic efort. Ce reacție ați avut la această lansare, de anul trecut? Aveți o statistică? Știți câți citesc website-ul? Sunt între 30 și 200 de vizitatori pe zi. Nu sunt nici mulți, nici puțini, pentru faptul ne-am promovat numai prin prieteni. Un început. Da, ne-am promovat numai prin prieteni. Mulți au fost nedumeriți, chiar n-au înțeles de ce ne consumăm energia și timpul într-un proiect care nu ne aduce bani, nu este o afacere, nu este un business, este doar un hobby. Alții ne-au înțeles și ne și ajută, dar cred că în sine demersul este important că există, creează o referință civică, bună sau rea vor judeca contemporanii noștri, trăitorii de lângă noi. Sper că alții să facă și mai bine ceva de genul ăsta. Ar fi minunat, pentru că important e să provoci un anumit tip de atitudine. Noi o facem în timpul liber, are o grămadă de... Acest proiect are scăpări, are greșeli, cu siguranță nu e un perfect, nu, dar nici noi dorim, sigur. Dar cred că important e să gândim în felul ăsta. Sunt și alte website-uri care vorbesc de bine, împreună cu ei să contracarăm acest negativism general din jurul nostru, această delăsare care încet ne moleșește inteligența specifică și trebuie să lăsăm inteligența să lupte cu viața, nu? Că așa e firesc. Trebuie să ne trezim, să sune alarma și să ne trezim cu toții la viață și să punem dacă cărămida aceea de care vorbeam, să începem să construim. Da. Pentru că, de altfel, românii în ultima perioadă și în ultimele sondaje se arată cam pesimiști în legătură cu tot și cu orice. Da, e foarte comod să fii pesimist, să spui că nu se poate, că e foarte greu. Totdeauna cel mai bine este să încep cu nu și asta justifică orice. Nu știu, noi nu credem asta, credem că fiecare are o viață și că trebuie să încercăm să facem ceva care să ne exprime, nu doar să ne căinăm, să ne plângem că, nu știu, trăim în România și asta ne ocupă tot timpul. Astea sunt niște, nu știu, dramolete ieftine, nu putem să participăm la acest gen de filozofie nici din întâmplare. Deci este o asumare a unei existențe, a unui spațiu cultural. Cum adică? Adică ne-am putea imagina că italienii din America ar privi Italia într-un fel negativ sau... Nu există așa ceva. Deci identitatea este una, locul unde trăiești este alta, dar trebuie să fii ceea ce ești tu și slavă cerului. Dumnezeu ne-a înzestrat cu o grămadă de calități. Așa este, dar mulți dintre tinerii, de exemplu, plecați cel puțin în ultimii ani din România, nu știu dacă mai consideră România acasă. Este, în ultima instanță, o problemă de maturitate. Acum, fiecare are un parcurs, fiecare are o existență. La un moment dat, e de presupus că vor înțelege
Le recomand să privească celelalte comunități din străinătate, cum privesc ei țara de baștină. Un exemplu care m-a uimit a fost comunitatea etiopiană din America. Etiopienii sunt niște oameni foarte inteligenți. Ei au și anumite, să zicem așa, elemente de cultură comune cu poporul român, pentru că sunt un popor creștin-ortodox, lucru care este absolut, nu știu cum, deosebit. Nu știu, vă dau un exemplu. În Washington DC sunt 18 biserici etiopiene. Asta cred că spune mult despre puterea unei comunități și a unui popor, aparent o țară săracă, undeva în Africa. Dar cred că acest element spune și exprimă puterea de coagulare a unor comunități care sunt capabile să depășească problemele interne. Oameni sunt și ei, au și ambiții, ego-uri, dar totuși au fost capabili să creeze acest spațiu de comunitate. Deci nu vorbim de alte comunități. Dar trebuie să fim optimiști și să credem că aceste elemente de spațiu cultural românesc ne pot aduna. Da. Nu e un site numai cu, nu știu, citatea din Mircea Eliade sau nu e un site numai cu cluburile de noapte din București. Este un site care adună elemente comune pentru omul obișnuit, omul care produce, omul care muncește și în care el se regăsește în fiecare zi. Străinii cum au apreciat site-ul? Pentru că, așa cum menționam, pot citi articole și link-uri către, pornind de la aceste articole, în limba engleză. Căci aveți și prieteni străinii, și de aici străini. Da, străinii care vin prima dată în România sunt foarte surprinși de atâtea elemente pozitive de care sunt înconjurați. Uneori devine și jignitor această surpriză. Da, dar la ce se așteptau? Că suntem pe nu vreau din lumea a treia. Nu vreau să comentez. Da, nu contează. Dar cred că imaginea noastră în lume depinde de fiecare din noi acolo unde trăim. Deci nu putem să ignorăm acest aspect. Nu putem să spunem, știți, eu sunt un român din Finlanda, dar eu nu sunt ca ceilalți. Asta trădează imaturitate, lipsă de responsabilitate, în ultima instanță lipsă de demnitate proprie. Deci ești ceea ce ești, îți respecti părinții care te-au crescut, deci nu poți să spui că, domnule, ce păcat că n-am avut părinți elvețieni sau... Nu se poate, trebuie să asumi existența și așa există marile națiuni, nu? Așa, o națiune trăiește prin dorința de a fi ceea ce este, nu prin ceea ce ar putea fi sau ceea ce vede la alții. E simplu, e elementar. Oricum nu putem fi ca ceilalți, pentru că avem o identitate proprie. Da, și trebuie să avem grijă de ea. Dacă o ignorăm sau ne ascundem în spatele, devine trist, banal, așa. Da. Iar străinii ce opinii au avut în legătură cu e un instrument prin care ei regăsesc împotriva bombardamentului media lucruri normale despre București, despre noi. La inițiativa Romanian Letters s-au și mers în anumite locuri, pentru că sunt prezentate aici și teatre? Nu. Noi le dăm amicilor noștri nevorbitori de limba română link-uri în care să-și facă o idee despre cum suntem și după ce ne descoperă, le suntem foarte simpatici. Dar trebuie să-i ajutăm să ne descopere, pentru că noi nu suntem atât de zgomotoși despre noi. Aș putea spune din contră, nu știu, uneori suntem prea discreți. Da. Nu e bună nici discreția. Deloc. Am mai spus, istoria e un sport de echipe, nu merge să fii tăcut. Da, nu. Trebuie să ne facem cunoscuți. Nu, noi suntem ceea ce suntem. Da. Bun, săptămâna viitoare aveți programată deja această întâlnire pe 12 aprilie, o lansare oficială să ne cu jurnaliști, da, la care așteptăm să ne critique cât mai mulți jurnaliști, pentru că învățăm din critică și suntem extrem de deschiși. Poate vă apreciază, nu neapărat... E minunat, dar știți cum e, noi ne focusăm pe... Critica nu este de cele mai multe ori constructivă, din păcate. Încercăm să filtrăm și să luăm lucrurile bune. Suntem pozitivi și ne dorim să
să ne dezvoltăm și să rămânem ceea ce suntem. Aveți în intenție să schimbați și această fațadă, dacă putem spune așa, a site-ului? Nu publicitate, nu există deloc publicitate. Nu, și nici nu ne dorim. Site. Chiar mi-aduc aminte de căutam niște informații despre Munții Apuseni, am găsit un site românesc cu fotografii interesante despre Munții Apuseni, dar care era plin de reclame la veniți la schi în Austria. Ridicolul nu are limite și cred că trebuie tratat în acest fel. Deci nu putem să participăm la asemenea spectacole în niciun fel. Deci, atâta vreme cât este pe timpul nostru, pe banii noștri, pe energia noastră, va fi fără reclame. Sau nu va fi deloc. Simplu. Am înțeles. Doamnelor și domnilor, ne luăm rămas bun de la dumneavoastră. S-a aflat alături de noi domnul Florin Pârlea, inițiatorul acestui proiect frumos despre specificul cultural românesc, se numește romanianletters.ro. Vă invităm așadar la lectură. Simona Constantin din studio și Eugenia Turculeț, vă mulțumesc pentru atenție. Seară bună! Îmi simt sufletul mugur de fluier, ce-a doinit cântec cu șuier. Pentru zilele ce-au fost trecute, pentru nopțile negre și slute, am pornit cu roa-n picioare, să cânt un cântec de soare. Pentru zilele ce au sărit, pentru nopțile cu iasomie, freamătul apelor și foșnetul codrilor, în ea se întâlnesc și sufletul mi încălzesc. Hei, hei, verde iarba, soarele sus pe cer. Hei, hei, dusă-i iarna cu dinții ei de fier. Hei, hei, verde iarba, soarele sus pe cer. Hei, hei, dusă-i iarna cu dinții ei de fier.